Asus tinde către perfecțiune cu fiecare generație de ultrabook-uri pe care o scot pe piață. Bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube, iar în fața voastră aveți un laptop ultra slim, ultra portabil pe nume Asus ZenBook Flip S. Hai să vedem despre ce este vorba și ce aș în mânecă ascunde Asus de data aceasta. Pe numele lui de cod UX371E, ZenBook Flip S se numără printre cele mai prezentabile laptopuri ale momentului. Cu o carcasă de aluminiu și accente cu nuanță de cupru, este imposibil să nu întorci capul după el. Unghiurile drepte, muchile teșite și finisajul de aluminiu periat contribuie la aspectul premium al notebook-ului. Cu o greutate de 1,2 kg și o grosime de 14 mm, este floare la ureche să-l transporti. Mic, de 13,3 inch, încape cu ușurință într-o geantă, ghiozdan sau, de ce nu, în bagajul pentru vacanță. Un device bun nu înseamnă doar aspect. Imediat ce deschizi clapa, ești întâmpinat de un panou OLED 4K touchscreen ce acoperă în întregime spectrul de culoare DCI-P3. Pentru productivitate sporită, ecranul suportă și operarea cu ajutorul unui stylus, pe care Asus l-a inclus în pachet. Ai un proiect sau o prezentare mai specială? Culcă ecranul la 180 de grade sau întoarce-l complet la 360 de grade pentru a-l folosi în modul tabletă. Toate acestea sunt completate de certificarea Pantone pentru o reproducere precisă a culorii. Mai jos se află tastatura de tip chiclet cu design edge-to-edge. Dacă îți place să lucrezi pe întuneric, apasă tasta F7 pentru a activa lumina albă în 3 trepte. Senzația tactilă este uniformă, iar tastele sunt silențioase. Cursa acestora este de 1,35 mm. Sub tastatură se află touchpad-ul de dimensiuni generoase ce folosește Windows Precision Drivers. În colțul din dreapta sus se află un buton care activează sau dezactivează funcția de taste numerice ale acestuia. Această înfățișare exclusivistă este acompaniată și de un hardware pe măsură. În interiorul carcasei se află un procesor Intel i7 generația 11-a, mai precis 1165G7, 4 nuclee, 8 fire de execuție la o frecvență de 2,8 GHz ce poate atinge 4,7 în modul turbo. Alături de acesta mai găsim 16 GB RAM și un mediu de stocare M2 de 512 GB. În testele sintetice s-a descurcat bine pentru un ultrabook. Evident, în sarcină continuă, procesorul a intrat în thermal throttle, iar temperatura maximă a fost înregistrată la 96 de grade. Spre surprinderea mea, în ciuda temperaturilor atinse în benchmark-uri, ZenBook Flip S a rulat Metro Exodus la o rezoluție Full HD cu detaliile date pe low. Ce-i drept, experiența de gaming nu se compară cu un laptop sau un desktop dedicat. În schimb, este de apreciat că în sfârșit un ultrabook îți poate oferi câteva momente de relaxare în această zonă. Cam acesta ar fi Asus ZenBook Flip S. Mai avem de vorbit despre porturi și acumulator / autonomie. Voi începe cu primele. Două porturi Thunderbolt Type-C, o mufă HDMI pe partea stângă, iar pe partea dreaptă un USB Type-A, toate de generație curentă. Așadar, nu o să ai probleme cu vitezele și nu o să ai probleme cu absolut niciun fel de conectivitate, să spunem așa. Decât dacă dorești să conectezi ceva cu mufă jack. Da, acest laptop duce lipsă de acest port. În schimb, Asus include în pachet un dongle. Dar mie mi se pare puțin stupid. Să zicem că dacă îți cumperi acest laptop, oricum ai bani să-ți cumperi o pereche de căști Bluetooth. Mai bună, mai rea, mai premium, mai entry level, nu contează, îți cumperi o pereche de căști Bluetooth. Dar să spunem că ești acasă, vrei să lucrezi de acasă și ai un sistem audio ceva mai performant, care are mufă jack. De ce să ocup un port degeaba? Plus că dacă vreau să țin laptopul la încărcat, acesta se încarcă tot pe USB Type-C. În cazul în care am conectat sistemul audio și îl țin și la încărcat, gata, s-a terminat cu acest port. În orice caz, spre deosebire de alți producători, modelul acesta are inclus în pachet și un adaptor de la Type-A la RJ45. Dar din nou, aceeași problemă, având un singur port Type-A, îl vei avea ocupat
cu acest dongle în cazul în care ai nevoie de viteze mai mari de internet. Și uite așa, ești nevoit să-ți cumperi un hub USB unde ai acolo mai multe porturi, poate ai și port de încărcare prin USB Type-C, depinde de hub-ul pe care îl alegi, card reader și așa mai departe. Cam asta ar fi de spus despre porturi. Hai să vorbim despre baterie. Asus spune că are undeva la 10 ore de utilizare și da, este adevărat, nu am atins chiar 10 ore, în schimb în utilizarea medie. Ce înseamnă asta? YouTube, rețele de socializare, luminozitatea ecranului la 75% și profilul bateriei setat pe Better Battery. Nu am avut probleme cu performanța, nu am avut probleme cu bateria și uite așa am reușit să folosesc acest laptop, să scriu textul pentru acest review și să-l butonez și să mă interesez de tot ceea ce înseamnă acest laptop direct pe acesta și l-am pus o singură dată la încărcat. Și pentru că tot vorbeam de încărcat, în pachet găsim un brick de 65 de W. Acumulatorul dinăuntru este de 67 de W, 4 celule. Și ai sta să te gândești, băi, dacă încărcătorul are o putere mai mică decât bateria în sine, nu înseamnă că atunci când este în load va consuma mai mult decât poate încărcătorul să încarce? Răspunsul este nu. Nu am avut probleme când am rulat testele sintetice și nu am avut probleme nici cât am testat Metro Exodus. Laptopul s-a comportat exemplar. Iar acum hai să discutăm puțin despre ce înseamnă un Ultrabook, pentru că Asus cu siguranță se vede că știe să facă Ultrabook-uri și da, este un Ultrabook ultra premium, ultra scump, undeva în zona sumei de 7000 de lei la momentul review-ului, dar bineînțeles acest preț poate să difere în funcție de configurație. Acesta este spec out, să spunem așa. Nu mai ai ce să pui, nu mai ai ce să adaugi. Tot în pachet mai găsim și un plic de protecție ce arată ceva de genul acesta. Este făcut din materiale sintetice, dar ce îmi place este că în interior avem ca un fel de microfibră. Nu este microfibră în adevăratul sens al cuvântului, dar textura este similară. Și atunci când pleci cu laptopul după tine, poți să-l protejezi ceva mai bine. Și uite cam așa stă. Îl închizi și cu asta basta. Cam asta ar fi pentru ziua de astăzi. Până data viitoare știți ce aveți de făcut. Nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate. Și întrebarea mea pentru voi este: voi ce Ultrabook-uri preferați? Ce firmă preferați? Ce așteptări aveți voi de la un Ultrabook? Sunt foarte curios. Mai ales că acesta acum poate să ruleze și jocuri AAA.